tare, ia uzi. Cuiță? Ei. Apasă. Apasă, uite. Futu pe mamele în pizdă. A futu-ți pe mâna. Măi, muiereț, la poveste, vreau să-mi sunt două neveste. Pula varză. Țineți bă dracu de capac. Nu-i bă că-mi cade asta, îmi dă capac. Au, ce băculetă! Hai, da bă, dă-te în pula. Părinte-mă nimic. Bă, dă-te, Trebuie să ieși o prima. Bă, să nu lovești. Bă, să nu. dă-l dracu și așa-mi dă-te în pula.